Psalmul 11. Încrederea neclintită în Dumnezeu. În Domnul îmi găsesc refugiu. Cum spuneți sufletului meu, fugi în munții voștri ca o pasăre? Căci iată, nelegiuiții își încordează arcul, pe coardă își potrivesc săgeata ca să tragă pe întuneric în cei drepți cu inima. Când se clatină temeliile, ce poate face cel drept? Domnul locuiește în templul său cel sfânt. Domnul își are tronul în ceruri. Ochii lui privesc, pleoapele lui îi cercetează pe fiii oamenilor. Domnul cercetează pe cel drept și pe cel nelegiuit. El îi urăște pe aceia care iubesc violența. El va face să plouă peste cei nelegiuiți cărbuni aprinși, foc și pucioasă, și suflarea furiei este partea lor de moștenire. Căci Domnul este drept și iubește dreptatea. Cei drepți vor vedea fața Lui.